A fost odată, ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți ia pasul și-l îndreaptă lângă fereastră, unde în colț luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe mări răsare și străluce pe mișcătoarele cărări, corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâni, astfel dorința-i gata. El, iar privind de săptămâni, îi cade dragă fata. Cum ia pe coate-și răzima visând ale-i tâmple de dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu se aprinde el în orșii care sară spre umbra negrului castel, când ea o să-i apară. Și pas cu pas pe urma ei alunecă în odaie, țesând cu recile-i scântei o mreaj de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, i-atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglindă luminiși pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el tremura în oglindă, căci o urma adânc în vis, de suflet să se prindă. Iar ca vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină: oh, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină, cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând. Și viața-mi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa, unde a fost căzut, în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestrei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie nod pe umerele goale, iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară. Un mort frumos cu ochii vii ce scânte în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mama mea e marea. Ca în cămara ta să vin să te privesc de-aproape, am coborât cu al meu senin și m-am născut din ape. O vin, odorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo în palate de mărgean te-i duce veacuri multe și toată lumea în ocean de tine o să asculte.
Oh, ești frumos cum numai în vis un înger se arată, dar pe calea ce ai deschis nu-i merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei și iarăși noaptea vine. Luceafărul deasupra ei cu razele-i senine, i-a trebuit de el în somn aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă apucă. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe-o rază, pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. Cum el din cer o auzi, se stinse cu durere și cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a haosului văi un mândru chip se încheagă. Pe negrele-i viței de păr coroana-i arde pare. Venea plutind în adevăr, scăldat în foc de soare. Din negru giul se desfășor marmorele brațe, el vine trist și gânditor și palid de la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc, himeric, ca două patimi fărăsați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum, și soarele e tatăl meu, iar noaptea-mi este muma. O vin, odorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin în părul tău bălai să anin cu nun de stele, pe-a mele ceruri să răsai mai mândră decât ele. O, ești frumos cum nu am vis, un demon se arată, dar pe calea ce-ai deschis nu-i merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptului meu coarde și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe de ales, nici știu cum aș începe, deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine. Tu-mi ceri chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare, dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege. Cu veșnicia sunt legat și voi să mă dezlege. Și se tot duce, s-a tot dus, de dragul unei copile. S-a rupt din cerului de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă ce umple cupele cu vin mesenilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas a împărătesii rochii, băia din flori și de pripaz, dar înrăzneț cu ochii, cu obrăjori ca doi bujori de rumen bată-i vina, se furișează gânditor privind
la Cătălina. Și ce frumoasă se făcu și mândră arză focul. Ei, Cătălin, acu-i-acu ca să-ți încerci norocul. Și întreacă-t-o cuprins Selin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, mări Cătălin? Ia du-t, dezvezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o cură, numai una. Dar nici măcar nu știu ce-mi ceri, dă-mi pace, fugi departe. Oh, de luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. E, dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul, ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul. Cum vânătorul tinde-n grâng la păsărele lațul, când ți-o întinde brațul stâng, să mă cuprins cu brațul. Și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te-nalți de sub siori, te-nalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim năsățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilaș, uimită și distrată și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă și îi zice încet. Încă de mic te cunoșteam pe tine și gura liv și de nimic te-ai potrivi cu mine. Dar un luceafăr răsărit în liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genele le plecă, ci mi le împle plânsul când ale apei valuri trec călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus durerea să-mi alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea cel desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele îmi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile de un farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e. Hai și-o-mi fugi în lume, doar ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume, căci amândoi vom fi cuminți, vom fi voioși și teferi. Vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul. Creșteau în cera lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt, rătăcitor prin ele. Și din adânc a haosului văi, jur împrejur de sine, vedea ca ziua cea de-ntâi cum izvorau lumine, cum izvorând îl înconjor ca niște mări de-a notul, el zboară gând, purta de dor, până piere totul, totul. Căci unde ajunge, nu-i hotar, nici ochi spre a cunoaște și vremea încearcă în zadar, din goluri a se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemenea uitării celei oarbe. De greul negrei veșnicii, părinte, mă desleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soartă, căci Tu izvor ești de vieți și
dătător de moarte, reame al nemuririi nimb și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genunchi răsai contreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asameni, dar piară oamenii cu toți, s-ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealuri. Când valuri află un mormânt, răsar în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, se aprinde iarăși soare, părând pe veci a răsări din urmă moarte al paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune, cere-mi cuvântul meu de întâi să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție, îți dau catarg lângă catarg, oștiri spre a străbate pământul în lung și marea în larg, dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui, menit din cer, Hiperion se întoarse și ca și ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este seară n-a sfințit și noaptea o să înceapă, răsare luna liniștit și tremurând din apă și umple cu ale ei scântei cărările din crânguri sub șirul lung de mândrii tăi, ședeau doi tineri singuri. O, lasă în capul meu pe sân iubito să se culce, sub raza ochiului senin și negrăit de dulce. Cu farme, cu lumini reci, gândirile străbate-mi, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patim. Și deasupra mea rămâi durerea de mi-o curmă, căci ești iubirea mea din tâi și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea în alor față, abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în brață. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie pe creștetele a doi copii cu plete lungi, bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în codru și în gând, norocul-mi luminează. El tremură ca alte dăți în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri, dar nu mai cade ca în trecut, în mări, din tot în altul. Ce-ți pasă ție?
chip de lut, dacă oi fi eu sau altul, trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece, ci eu, în lumea mea, mă simt nemuritor și rece. Luceafărul de Mihai Eminescu.